Scuzați, acum sunt într-un meci super important și nu vreau să pierd. Scuzați că am început așa de lat. Este videoclip, dar este totuși interesant. M-a gândit să-l încep așa astăzi. Și mai tăfăresc și mai crutez. Și cum s-a făcut mai cruteza? Hai mă, ce nu începem maratare engleză? Super! Nu știu ce mă spune. Taki tuki, ha. Tak, nu trebuie să stăm numai de engleză. Măriți? 20, 9, 8. Și prost de ce este de la noi în echipă. Hai, meciul ăla în sfârșit! Dacă nu e acolo plouă, mătecă. Ce mai avem? Încă una! Se pare că iarăși trebuie să... O, super, pot pune 25 de ceste pe cineva. Asta știu vreau să pot câte. 274 km de 6. Ori pe el, ori pe Nica. Nu, mai bine pe el. Punem pe aceste prostii pe cold. Ok. Păi găsim ceva pe shop. Da, super, am găsit. Foarte super. Ne mai ducem încă un meci. Chiar se pare că nu putem să facem. Super. Ce înseamnă un de rock? N-am idee, dar se pare că e ceva bine pentru că am dat câte vreo 14 cupe deodată. Da. Nu, n-am apăsat, mai. Da, mi-a dat numai ce. Și îți poți să întrebi abonații, așa că n-am făcut asta. Da, mai cam de unde rog. Nu înțeleg să spun unde rog și nu înțeleg. Nu înțeleg. Ah, Mihai, ceva. Nu m-am gândit ca bravo. Nu m-am gândit ca bravo. Da, nu știu. Trebuie să-mi numesc canalul Brawl Stars, deoarece eu vă pare că nu Brawl Stars mă joc pe el. V-a plăcut reclama? Veți face, dar nu asta. Dacă vă pierdeți asta, normal vă voi face. Eu... Nu spun ce. Dar se pare că un col de lior s-a ascuns. Cred că scapă mine. Câștia! Moriți-l pe unul, mai! Stați ca proșii! Yes. Câș, Barley. Nu, dar cum vreți să-l omor eu? Barley, trebuie să plecăm pe să reptiri și foarte. S-a murit. Am pierdut, mă. Nu nimic, ne mai ducem o dată. Sper că de data asta... Câte minute deja avem de filmare? 4. Dar trebuie să câștig aici. Ce toți pierd cu bol, cu skate? Nu înțeleg ce mare treabă. Dacă chiar... O să duc cu bol, cu skate. Cred că sunt niște urăcioși. Uite, îl place să spun. Dacă voi acolo luptați, vedeți și aia strâng gemuri, înțeles? Bine, vedere de loc un fermor. Dacă am ultimat asta super bine.
Sper. Hai, cât milion numărul din celelalte echipă la mine cu Sudan. Nu. Eu plec, că-și pleca puțin. Yes, match over! Suntem super bine! Ce? Încă nu? Fiți serioși, cât mai am? Un meci, sunt fericit la un meci. Am spus asta de la început, un meci, și încă nu a fost un meci. Sunt mai multe meciuri aici. Da. Check out my guns! Time for trouble. Nice headshot. Too easy. Yes! Am început să fim pe bucura asta. Watch out, here I come. Avem acest mega box. Ce nu m-a picat nimic interes? Cum adică? De când m-au cel gadget pe cele? Seara, poate nu am de rang. Am de power 7. Bine. Nu ți-a dat neapărat. Tac. Mai am de dus la boss mai pot. Bine. Bine, vă să vă zic la revedere, ne vedem data viitoare. Nu uitați să fiți super și să completați și voi chestia asta cu Jimmy Crab. Pa! Opa! Să fiți super, pa!